Pacea Domnului Iisus Hristos. Iisus Hristos este Domnul. Sunt, dacă vreți, fratele vostru Aurel sau același plictisitor Rababa. Atunci când inima mă îndeamnă, și eu cred că Domnul mă îndeamnă inima și că Domnul conduce inima, atunci încerc să vorbesc, fraților mei, așa cum Dumnezeu a hotărât să învățăm unii de la alții ca să-i dăm slava Lui. Consider că comunicarea este foarte importantă între noi și mai consider că Dumnezeu vorbește în multe feluri, dar oamenii nu iau seama. O să vorbesc cât pot eu de scurt astăzi despre sexualitate. E un subiect sensibil, dar care nu e așa, duce și, sau poate duce și trupul și sufletul în Gehena. Gehena era groapa aia de gunoi unde israeliții aruncau înăuntru toate mizerile, toate mortăciunile și se agățau pe acolo, pe crengi, pe marginea prăpastii și ardeau și era un foc și o duhoare pe răsfârșit acolo. Suntem bărbați și vorbesc ca un bărbat care s-a luptat cu păcatul sexualității o viață întreagă. Vreau să vă spun că asta vă spun și de față, dacă mă cunoaște, adică numai adevărul, chiar nu are rost să mint. Sau dacă mint, judecați voi singuri. M-am luptat o viață întreagă cu acest păcat al sexualității și chiar și în Biserica Domnului, în adunarea Lui, acolo unde sunt 2-3, e tot adunarea Lui, inima mea spunea, Doamne, când voi scăpa de păcatul ăsta? Se întâmplă și aici, în biserică? Cine mă va scăpa de acest trup de moarte, Dumnezeule? Nu mai vreau asta. Ajută-mă, tu ai spus că voi muri pentru simplu fapt că privesc o femeie, să o doresc în inima mea. Și atunci cine mă scapă pe mine de asta, Doamne? Cum scap de asta? Și fiindcă întrebarea asta a durat mulți ani, bineînțeles, într-o luptă cu mine însumi, cu căderi, cu ridicări, cel neprihănit cade și se ridică. La urmă e ridicarea mereu, iar cine nu se ridică e învins. Mulți ani. Și fiindcă tot cauți o portiță de ieșire, până la urmă o găsești, chiar dacă arată cât un ac. Iar fiindcă nu mai vrei să o găsești, zici că nu există. Dar pentru cei ce insistă să găsească calea de ieșire din păcat, Dumnezeu le descoperă și eu consider că mie mi-a descoperit-o. Cel puțin acum vă vorbește un om care este total stăpân asupra sexualității lui, deși, iertați-mă, n-aș fi sincer dacă n-aș recunoaște, am fost un depravat în privința aceasta. Da, chiar un depravat. Și chiar dacă unii vor râde de asta și se vor folosi de cuvintele astea ca să arate, vai, adventistul Raba, pe mine mă interesează că râd ei și pe mine mă interesează ca cei care trec acum pe unde am trecut eu să știe că există speranță și putere și să se ridice. Deci luptându-mă mult cu păcatul ăsta și suferind de el din tinerețe, și că Duhul Domnului îmi spune că mulți bărbați suferă de asta, dar ori n-au curajul să zică, ori s-au obișnuit deja și zic că e o normalitate, ori au cedat și s-au întors înapoi în Babilonul pornografiei. Nu mulți avem curajul să vorbim despre asta. Bine, să mi-a dat Dumnezeu un curaj, ceva mai deosebit. Așa de deosebit câteodată încât lumea mă numește nebun. Da, să stabilească Dumnezeu dacă eu sunt nebun sau nu,
că părerea oamenilor îmi pasă mai puțin, dacă nu cumva deloc în ultima vreme. Așadar, cum e cu sexualitatea asta? Din cunoștințele mele de nu puține decenii de studii biblice și, de ce să nu recunoaștem, de întrebări adresate Domnului, Domnul mi-a descoperit, felul în care mi-a descoperit, nu o spun aici, că sexualitatea și plăcerea care se află în sexualitate a pus-o Dumnezeu. Însă ce rău schimbă totul, tot ce creează Dumnezeu îi dă o altă interpretare, o altă direcție. Deci Dumnezeu a inventat, a înființat căsătoria și plăcerea sexuală din căsătorie, iar ce rău a inventat industria porno bazată tot pe aceeași plăcere, dar din care se ia numai plăcerea. Dumnezeu a pus acolo plăcerea pentru ca familia să stea închegată, să aibă un motiv părinții să crească un copil, să le duce, 20 de ani, poate mai mult. Și asta fiindcă a pus Dumnezeu acolo plăcere mare, nu? E mare. E scurtă, dar e mare. Omul, îndemnat de ce rău, scoate însă de acolo numai plăcerea, pe noi nu ne interesează și responsabilitatea de părinte, spun ei, și atunci apare avortul, despărțirile, divorțurile, nu mai îmi convine, nu mă simt bine cu tine, mă excit alta. Da, toate astea le face Satan și nimeni altcineva. Și dacă nu vorbim de el, nu suntem conștienți că ne teleghidează ca pe niște păpuși din acelea cu ațe. Trebuie să fim conștienți că noi suntem vulnerabili și că ce rău capabil să înșele întreaga lume. Și când suntem conștienți de asta, atunci găsim și puterea să ne împotrivim unei forțe exterioare nouă și care e mai puternică ca noi în lipsa credinței. Revenind deci la sexualitate, Domnul mi-a arătat că după ce îngerii din cer și-au părăsit vrednicia, Dumnezeu a hotărât să nu nimicească pe toți. Oricum Satan spunea, iată Dumnezeu mă va omorî ca să-mi închidă gura și să nu pot dovedi că eu am dreptate, adică el este un tiran. Și atunci Dumnezeu și din alte raționamente nu l-a ucis, nu l-a nimicit. Nu s-a dovedit la cruce că Satan minte. Planul lui Dumnezeu cu Adam și Eva era însă ca ei să facă dragoste, da, înainte de a păcătui. Dacă veți cerceta Biblia cu atenție, veți vedea că Dumnezeu le-a spus, creșteți, măcar că n-a făcut copii mici, ci oameni maturi, le-a zis creșteți. Apropo, există anumite studii care arată că Adam și Eva aveau aproximativ 4 metri, au tot crescut. Și mulțiți-vă, spune același cuvânt, și mulțirea asta se face pe cale sexuală. Iar porunca asta vine înainte de căderea în păcat. Așa că Adam și Eva, dacă făceau dragoste, înainte de a merge Eva să vadă ce cu pomul ăla ciudat la care nu-i voi să ce-o fi acolo, curiozitatea aia, deci înainte de a merge la pomul ăla, dacă ea să-i lua cu soțul ei iubit, și pentru care soțul ei a zis, unde prințesa mea acolo să fiu și eu, și-a luat din mânuța ei un rest de fruct. Deci dacă se culcau împreună, da, asta, dacă se culcau împreună, asta e termenul folosit de Biblie. Oare ar fi născut un Cain și un Abel? Cain care l-a omorât pe fratele său? Sau ar fi născut ființe la fel, îmbrăcați în lumină ca ei, fiindcă ei aveau ceva pe ei, că nu au observat că erau goi. Acum să nu spuneți că n-aveau trupuri numai cap. Ba, l-aveau, numai erau îmbrăcați cu Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care țineau în viață și care a aplicat imediat în momentul în care omul n-a ascultat de Dumnezeu. Astfel, Domnul mi-a arătat că dacă Adam și Eva ar fi făcut dragoste după porunca lui Dumnezeu, creșteți și înmulțiți-vă și umpleți pământul, atunci Adam și Eva ar fi născut un Cain și un Abel îmbrăcați în lumină la fel ca și ei. Pentru că așa cum viața se perpetuează,
prin naștere a femeii, așa se perpetuează și moartea. Așa s-ar fi perpetuat și sfințenia lui Adam și Eva, care venea din Adam și Eva. Așa că, urmând porunca creșteți, înmulțiți-vă și umpleți pământul, Dumnezeu ar fi lăsat ca oamenii aceia nedecăzuți în păcat, presupunem că nu s-ar fi dus la pom, să crească, ar fi ajuns de nu știu câți metri și oare cum se numește o ființă de nu știu câți metri îmbrăcată în lumină? Înger se numește. Dumnezeu ar fi recoltat, că până la urmă Biblia vorbește de un ogor unde stăpânul a pus sămânță bună, dar a venit cineva și a pus și altă sămânță, așa, i-ar fi recoltat și ar fi dus pe locurile de unde îngerii au căzut. Astfel i-ar fi făcut în ciudă, da, chiar în ciudă, îngerilor care și-au părăsit vrednicia și locurile ca să-l asculte pe cel rău. Și Dumnezeu ar fi făcut o judecată astfel împotriva lor, dovedind că El poate să creeze mai departe ființe ascultătoare. Satan, care știa planul ăsta, a intervenit la Eva și a făcut-o pe Eva să nască un Cain care omoară pe Abel prin despărțirea de Dumnezeu. Și atunci istoria intră într-un circuit care până astăzi are în el imprimat moartea. Totuși, speranța nu-i pierdută. 1 Tesaloniceni, capitolul 4, spune că Iisus în ziua aceea ne va schimba într-o clipeală la cea din urmă trâmbiță. Asta înseamnă că trupurile acelea îngerești, cerești, le vom primi în ziua aceea. Cum? O știe cel care a spus să fie lumină și a fost lumină. O știe cel care a pus soarele pe cer cu un cuvânt. Noi putem doar să credem asta, fiindcă e vorba de energii și științe mult prea mari ca să le înțelegi. Un lucru e sigur, îngerii sunt asexuați, nu au sex. Iisus spune ca răspuns la preoții care îl atacă, a cui nevastă va fi, a cui bărbat va fi, că avea 7 bărbați și toți au avut de nevastă. După înviere, cum? E voia să dovedească cu asta că nu este înviere. Dar din context scoatem ceva. Iisus spune, vor fi acolo ca îngerii lui Dumnezeu, nu se vor mărita în sura. Asta e un frumos mod de a spune că nu vor face dragoste, nu se vor înmulți. Deci îngerii nu se mulțesc, nu se căsătoresc. Da? Acolo e o altă viață și noi prin credință putem ști că Dumnezeu ne-a pregătit lucruri pe care ochiul ăsta încă nu le-a văzut. Ați văzut Niagara? Ați văzut un câmp imens de flori? Ați văzut strălucirile lumii acestea? Dumnezeu ți-a pregătit lucruri pe care nu le-ai văzut. La urechea omului urechea nu le-a auzit. Urechea nu le-a auzit. Ai auzit tu cea mai frumoasă sinfonie? Zero. Pentru că Dumnezeu ți-a pregătit ceva acolo pe care tu nu poți să le auzi aici pe pământ așa de minunate. Și la inima omului nu s-a usuit. Care e cea mai mare plăcere care se suie la inima omului? Orgasmul sexual? Păi Dumnezeu spune, crede-l, că ți-a pregătit plăceri pe care tu nu le poți gândi. Nu s-au usuit la inima ta niciodată. În privința sexualității, noi suntem ca copii care nu vor să renunțe la biberonul la fals când mamă să-l înțarcă de la sân ca să crească, să-i dea un alt fel de hrană. Și atunci nu vreau să las biberonul. Maică mi-a trebuit să-mi pună sare și piper pe biberon, că n-am vrut să mă despart de el la 2 ani, la 3 ani. Și atunci înseamnă că noi ținem de plăcerea asta a sexualității, ținem ca copilul ăla mic care nu vrea să treacă la următoarea treaptă de dezvoltare pentru că nu crede că, băi omule, vei avea o altă hrană care te va ajuta să fii mai tare și într-o treaptă superioară. Lasă biberonul de lumea de tine. Deci cam așa arată gândul lui Dumnezeu, care este mai presus de gândurile noastre. Privitor însă la curvie, care e una dintre cele mai mari plăceri pe care a pus-o Dumnezeu cu un scop, acela de a întemeia familia, Biblia ne spune că e suficient să privești la o femeie, să o dorești în inima ta, adică să începe să vibreze cumva inima ta apoftă, inima ta mentală, nu inima de carne, glanda pineală, nu? Acolo unde e sediul conștiinței, fereastra de comunicare spirituală. Deci inima aceea începe să vibreze într-un anumit fel
și ai și păcătuit, pentru că în glanda ta pineală, acolo în inima ta, trebuie să fie Dumnezeu. Fiule, dă inima ta. Iată, eu stau la ușă și bat. La care ușă? Și apoi dacă tu lași o poftă de aia să afecteze creierul tău acolo, în sufletul tău, în inima ta internă, în conștiința ta, păi a plecat Dumnezeu de acolo, că Dumnezeu nu poate sta la oaltă cu ceva neplăcut lui, care se numește curvie și care e subliniat în legea cea sfântă din chivotul de aur. Dacă pe lumea asta vor muri 3/4 din oameni, de 75%, 74, deci fără unul, toți vor avea problema sexualității. Biberonul ăsta fals la care noi nu vrem să renunțăm. Există pastori care predică în biserici, bine fericire. Poate ați auzit de un Iacob Coman, mare institut teologic. Așa, în ghilimele, e frate cu mine, dar îmi pare foarte rău că trebuie să spun. Nu pot să predici așa ceva, că în biserica Domnului soțul și soția se duc acasă și pot să facă porno, cum se zic altceva. Pentru că dânsul o numește altcumva. Urmăriți predicile pe internet, pe YouTube, se numesc consumarea actului sexual. Are mai multe serii în care pur și simplu indoctrinează cu porno pe tineretul din biserică. Și nu numai că o face el în familie, și nu numai că o spune în biserică, ci o spune acum în mod deschis pe YouTube. Și atunci, de ce să nu spun și eu pe YouTube că greșești, omule? Romani, capitolul 1, versetul 26. Te cataloguează și vă cataloguează pe toți care faceți pornografia în familie ca înșelați, amăgiți, stricați anticriști. Roman, capitolul 1, versetul 26, au schimbat întrebuințarea firească. Firească înseamnă cea normală, naturală, a femeii. Tot așa, bărbații s-au prins unul împotriva altuia, deci egal, tot așa. Dragii mei, care iubiți pe Dumnezeu, în lumea merge spre Sodoma și Gomora. Nu lăsați Sodoma să intre în viața și în familia voastră. Sau dacă s-a întâmplat, întoarceți-o la Dumnezeu care are milă. Pentru cei care caută o soție, eu le-aș spune acum să nu mai caute. Dacă ești căsătorit, nu căuta să te desparți. Dar dacă nu ești căsătorit, nici nu căuta nevastă. Căci vai de femeile care vor da țâță în vremea aceea. Ce îți sugerez, nu pot să spun altceva, îți sugerez să fii ca mine. Și pentru că n-am pe altcineva să mă dau, să dau exemplu, mă dau pe mine. Consider că e cel mai tare exemplu, cel pe care eu l-am trăit. Tot rugăm pe Dumnezeu să-mi dea un verset, putere, un duh de putere să pot stăpâni acest păcat. Mereu și mereu în inima mea mentală auzeam, păcatul se ține după tine, dar tu să-l stăpânești. Nu e așa? Când faci binele, rău se ține de tine, dar tu să-l stăpânești. Bine, Doamne, bine, stăpânesc, mă întorc ochii. Și la un moment dat, în Iov găsim un verset care zice așa: am făcut legământ cu ochii mei și nu mi-aș fi oprit ochii asupra unei fecioare. Asta e medicamentul. Nu opri ochii asupra ei. Nu opri ochii. Dacă oprești ochii, te arde imposibil, te hipnotizează, te atrage, te distruge. Dacă însă în prima secundă când ai văzut-o pe drum, pe internet, oriunde, ți-ai întors ochii și spui, Doamne, inima mea este a ta, eu nu las să intre așa ceva în inima mea. Ochiule, ai grijă unde privești. Ureche, ai grijă ce asculți. Inimă, ai grijă ce-ți dorești. Pentru că ceea ce vezi devine gând, gândul devine vorbă, vorba devine faptă, fapta devine caracter. Și totul e un alunecuș ca pe gheață. Pur și simplu e greu până faci primul pas, apoi ai alunecat și spui iar am căzut.
Dumnezeu te primește, iar te ridici. Dar dacă vrei să nu mai cazi, fă un experiment. Ia o brichetă sau du-te la răgaz. Pune-ți mâna în flacără. O să vezi că te arde, bineînțeles, trebuie să-ți tragi repede mâna. Dar acum fă altceva. Treci cu mâna prin flacără, treci în mișcare și o să vezi că nu te arde. Dacă nu oprești mâna, nu te arde. Am făcut legământ cu ochii mei și nu mi-aș fi oprit ochii asupra unei fecioare. Ferice de cine nu se așează pe scaunul păcătoșilor. În momentul când treci pe acolo, nu e problemă. Dar în momentul când te-ai așezat, nu se poate să nu devii ca ei. Nu vă înșelați. Tovărășiile rele strică obiceiurile bune. Și dacă Dumnezeu așa vrea să ne educe și așa vrea să ne naște din nou, ca noi luptând împotriva propriului nostru păcat, să dovedim că noi nu suntem ca Lucifer răzvrătitul, ci noi urâm rău care este în noi. Citim Romani, capitolul 7, începând de undeva de pe la versetul 15. Spune că văd în mine două legi, lucru rău pe care nu vrea să-l fac. Ia că ce fac, zice Pavel. O, nenorocitul de mine, cine mă zbăvește de trupul ăsta de moarte? Da, Dumnezeu ne lasă să ne ducem până la porțile ipocriziei. Așa ca Iacov, care se bătea cu Dumnezeu. Și s-a bătut toată noaptea. Și apoi până la urmă o câștigat. Acum o trebuie să facă pe ipocritul, să cadă jos, să-l prinde de picioare și spune, nu plicdești până nu mă binecuvântez. Dar nu toți fac asta, să se închine lui Dumnezeu în felul ăsta și să recunoască că sunt învins, dar tot eu te înving pe tine, că acum vreau binecuvântarea ta. Nu toți fac așa, ci unii se întorc înapoi și zice, te-am bătut, m-am bătut cu tine, sunt tare. Și se răzvrătesc împotriva lui Dumnezeu. Stai acolo la ușa ipocriziei și plânge acolo și spune, Doamne, eu nu vreau asta, eu nu vreau asta, eu nu vreau asta. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel rău. Avertismentul e dat peste tot, trebuie numai să fim atenți. Astfel, fraților, eu am experimentat și merge exact ca flacăra de la răgaz. Dacă nu-ți oprești ochiul, îți întorci pur și simplu privirea, prezi de acolo. Ce dacă vine pe drum dezbrăcată în pielea goală? Și ce dacă are, nu știu cum sânea, aș pisați, chiar și în biserică? Nu te uiți la ea? Pur și simplu îți îndrepți privirea spre Domnul. Ochii voștri să fie ațintiți spre căpetenia mântuirii voastre. Apostolul Pavel zice bisericii care a fost una dintre cele mai decăzute, Corinteni, că n-am vrut să știu altceva între voi, nimic altceva, decât pe Hristos Iisus și pe El cum? Răstignit. Deci nu un Iisus care stă și dansează cu tine muzică rock, ci un Iisus care e răstignit. Imaginea aceea te vindecă. Cel care a murit pentru păcatele tale, imaginea care te inhibă, nu care te excită. Imaginea care te inhibă va omorî puterea păcatului în tine. O imagine din care curge sânge, pentru că asta costă păcatul tău. Și atunci, asemenea evreilor din pustie, care se uită spre șarpele de aramă, adică un șarpe mort, ei se întâmplă ceva în organism și se vindecă de o travă, pentru că au privit la un șarpe mort. Iisus dă exemplul respectiv lui Nicodim și spune, uitați-vă la mine răstignit. Vrei să trăiești? Uite-te la mine răstignit. Nu-ți dezlipi privirile de mine. În jurul tău ești bombardat cu sexualitate, bombardat cu spiritism și sexualitate. Întoarceți privirile spre crucea lui Iisus. Acolo unde curge sânge din trupul lui, căci prin sângele acela ai fost vindecat și prin rănile acelea de bici care așa de tare l-au durut, încât inima lui urla de durere și totul spunea, iartă-i, Tată, că nu știu ce fac. Imaginea asta nu o pierde din ochii tăi și vei primi putere să stai în fața oricărei ispite. Aceasta ce spune un om care a reușit, care chiar e de ani de zile pe linia asta de plutire. Abstinența sexuală îmi dă o energie pe care n-am visat-o vreodată. N-am visat-o vreodată. Sunt capabil cu o felie de pâine și un pahar de apă să stau în picioare 24 de ore continuu și ziua cealaltă iar stau 18 și mi-ajunge 2 ore. Și sunt perfect sănătos. Și n-am fost la medic în viață și cred că nici nu o să mă duc. Sper.
Lumea vă nebunește, dacă devii de abstinent sexual, o să nebunești, o să-ți se umfle nu știu ce, nu știu ce. Fraților, peste tot este un munte de trecut, bineînțeles că apar efecte secundare, de nu te spirea că fricoși, nu intră în Împărăția lui Dumnezeu. Du-te mai înainte. Și ce dacă ai scurgeri seminale seara, în somn, că ai visat nu știu ce, nu e nimic, tu tot nu faci nimic. Ai căzut, te ridici iară, până la un moment dat glanda începe să nu mai producă hormonia și spermatozoizii aceia. Nu-i mai produce. Pentru că ceea ce nu folosești se închide la un moment dat, se atrofiază. Dar energia rămâne în organism și se duce în altă parte. Și principiul termodinamicii lumii, nu? Spune, nu se pierde, nu se câștigă, totul se transformă, așa că acel ceva care nu l-ai pierdut pe dincolo se va duce altundeva. Glanda sexuală și glanda pineală sunt legate direct între ele. Când una consumă energia, sexualitatea, cealaltă e seacă și atacabilă de Satan. Da? Că e un spirit, nu? Care acolo atacă. Și când cealaltă e închisă, a sexualității, imediat energia e dată minții. Și ce frumos înțelegem în mod științific că trupul nu este pentru curvie. Trupul este pentru Domnul. Pentru adventiștii de ziua 7-a, aș recomanda cartea lui Ellen G. White, care se numește Căminul Adventist și care desfințează toate elucubrațiile lui Iacob Coman. În rest, Dumnezeu să-l ajute și pe Iacob Coman să trăiască în veșnicie, dar eu și părerea mea personală este că trebuie să se întoarcă de la așa mizerii care le mai și spune altora că sunt bune. Să ne ajute Dumnezeu la aceasta și numele Lui să fie slăvit, onorat, glorificat al Dumnezeului lui Israel, Dumnezeului lui Avram, Isaac și Iacov, în meritele sângelui de rege de la cruce, vărsat pentru păcatele noastre. Amen.